Puparul crezi, fură rața din coteț și se aici că nu fură. Zi. Și l-am prins furața în gură și cu ou. Zi. În buzunar ai la sfatul popular. Hai mai zi. Ia cântă ceva. Mai tare. A sosit de prin ameți și aduce darul multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Nu poră cercheți. Cățeluși cu părul grea? Da. Da, zi. Nu se jure, nu fură. Nu știu. Așa, poră. Așa, moș. Ia cântă cu ursul. Ursul, ursul, dame, ursul, așa. Da? Cântă tot eu facem. Cântă tu și dansez eu. Cântă tot eu facem. Nu, acolo cazi. Nu cad. Ha! Ce se aude? Nu se face nimic. Hai, dansează. Hai, mami. Că e afară, nu în casă. Ce rată! Rată! Rată cele. Așa? Da. Pera mea. Pocăia. Hai mai zi. Munciun. Hai zi. Munciun. Perea nambă. Zi. Bine veci. Da. Mai zi. Zură. Ia uite-te aici. Canulea. Cum? Uite canulea. Așa te cheamă? Da. Și câți ani ai? 4 luni. Ba nu, 2 ani și 7 luni. 2 ani, 7 luni. Ba da. Și de unde ești? 4 luni. De unde ești? În casă. Nu în casă, de unde ești? Mamaia. De la mamaia? De unde de la mamaia? Pe mamaia. Cum o cheamă pe mamaia? Ana. Și pe tata? Fie. Și unde stau? Casă. Unde? Casă. Acasă unde? Că tata mama în casă. Așa? Da. A, și pe bunicul cum o cheamă?
Ria. Bravo. Și mama aia bătrână? E? Nina. Așa, mami, bravo. Hai, zi pa. Pa. Pa, pa. Pa, pa.